Deja în raionul Drochea, încorporarea semințelor în sol s-a finisat și toate gospodăriile agricole au purces la îngrijirea plantelor. Chiar dacă au întâmpinat greutăți, agricultorii nu au fugit de munca asiduă din câmp. Toate gospodările au însămânțat la timp, cu toate greutățile și neajunsurile care sunt cu prețurile astăzi la motorină și la toate celelalte, dar oricum gospodarii din raionul Drochea fac față lucrurilor. Au proces toți la îngrijirea plantelor, care arată frumos. Muncesc de zori ca să aibă și un trai mai bun. Mecanizatorii calificați care muncesc de mult timp în gospodăriile agricole spun că și-au început lucrul și sunt în câmp de dimineață până seara, căci timpul este favorabil. Azi a început. De la ora 8 până e greu ce ajunge. În satul Zgurița, gospodarii agricoli sunt bucuroși că și-au finisat lucrările de semănat la timp și le-au început pe cele de îngrijire a plantelor. Necătând la faptul că dispun de mecanisme, vor fi antrenate și brațele de muncă în câmp. Lucrările de întreținere a culturilor. La moment avem 3 agregate antrenate la cultivarea florisoarelui și un agregat la cultivarea speclei de zahăr. Să ne străduim săptămâna aceasta să efectuăm aceste lucrări. Oamenii de asemenea sunt antrenați în prășitul florisoarelui parțial, unde vedem că câmpurile sunt puțin mai ierbicidul nu acționat chiar așa de calitativ, de ce să folosim și forța de muncă manuală. Până la moment, în raionul Drochea au fost însemânțate circa 17.000 hectare de floarea soarelui, 9.000 hectare de porumb, 6.000 sfeclă de zahăr, 4.500 soie, în afară de culturile de toamne care sunt însemânțate și arată bine. Gospodăriile agricole din raionul Drochea nu au nicio datorie față de stat.